Poate spune că se trăiește fericit doar cu puțin. Gabriela, așa îți începi tu diminețile? Da, de obicei da. Altele sunt regulile aici. Nu prea sunt reguli. Regulile ți le faci tu. Așa începe în prezent fiecare zi din viața Gabrielei, o tânără din Târgu Mureș care a ales să trăiască altfel decât noi ceilalți. Până în urmă cu jumătate de an avea o slujbă într-o corporație, o casă și o rată la bancă pe 23 de ani, pentru care muncea de dimineața până seara. Am simțit tot timpul dorința de a mă elibera de anumite sisteme, de anumite cutume, de un stil de viață foarte organizat. Ce te nemulțumea? La ce cutume te referi? Mă nemulțumea programul acela, de la 9 la 5, de la 9 la 5 tu nu ai viață. Simțeam că vreau să mă eliberez de a mă trezi în fiecare dimineață ca să merg să lucrez, ca să plătesc o grămadă de bani pe chirie, pe întreținere. Vreau ca banii să-i folosesc pentru a crește eu, pentru a mă dezvolta eu spiritual. După 7 ani de înregimentare în sistemul muncești ca să plătești, a decis să renunțe la tot. A lăsat casa băncii și cu economiile puse deoparte a decis să trăiască liber cu orice risc. A luat-o de la capăt într-un sat din mărginimea Sibiului. V-am adus să vedeți visul meu, căsuța mea pe roți, la care mă gândesc de un an de zile. Am reușit să construiesc și acum locuiesc în ea. Bine ați venit! A ales o casă pe roți care să-i ofere libertatea, după care a tânjit toată viața și pe care a botezat-o Micul Atlas sau Căsuța Plimbăreață. Mi-am dat seama că am nevoie de o structură mobilă. Și ca să pot să fii oriunde în lumea asta? Ca să pot să mă mut dacă vreau, să-mi dau această șansă să pot să mă mișc. Și așa a apărut proiectul Căsuța pe roți. E de 2 ori mai mare decât o rulotă, cântărește aproape 4 tone, dar poate fi mutată oricând și oriunde în lume. E o casă pe roți în toată regula, unică în țară și are tot confortul necesar. În Europa cât sunt care trăiesc ca tine? În Europa cred că suntem undeva la 5. Deci sunteți foarte puțini. Da. Trebuit să reînvăț să fiu un om ordonat, lucru de care mama mea se bucură foarte mult, cu siguranță, și să trăiesc cu lucruri foarte puține. Situații la care eu m-am adaptat foarte repede și asta vreau să și spun, că este incredibil cât de repede ne obișnuim să trăim cu lucrurile de care avem nevoie, doar cu lucrurile de care avem nevoie. Iar ea astăzi nu mai are nevoie de prea multe lucruri. Chiar dacă și le-ar dori, nu ar mai avea unde să le pună. Căsuța ei simbolizează cel mai bine noul stil de viață după care trăiește: minimalismul, un curent tot mai popular în America, dar care a început să aibă mai nou adepți și în România. Pe scurt, asta înseamnă să trăiești cu puțin și să cheltui chibzuit. Construcția propriu-zisă a casei a durat o lună și a costat-o 15.000 de euro. Nu are studii de arhitectură și a făcut singură proiectul și tot ea a amenajat fiecare centimetru pătrat din interior. Nimic nu e în plus sau ne la locul lui și nimic nu îi lipsește. Are un living, ăsta în care ne aflăm noi acum. Deci ăla e living-ul? Aici e living-ul, da. În spate? În spate ar fi, să zicem, un loc de citit. Eu așa mi-am imaginat că va fi canapeaua asta. Mă voi uita pe geamul rotund, voi lua o gură de ceai, după aceea mă uit iar în carte, mă încarc de natură. Văd diferite lucruri pe geam. De exemplu, pe geamul ăsta văd lemnele stivuite. Pe geamul de sus văd norii,
cum se plimbă, cum dansează, văd ploaia când cade pe geam. Mai ai un geam în spate, Exact. care e rotund. Da. E rotund pentru că formele rotunde aduc foarte mult pozitivism și eu mi-am dorit mult ca tot ce e în casa asta să fie zen. De la un capăt la altul, casa nu are mai mult de 20 de metri pătrați, cam tot atât cât o sufragerie. Gabriela a găsit însă suficient spațiu ca să amenajeze aici o bucătărie, un birou, un dormitor, dar și o baie dotate cu toate utilitățile. Are aragaz, mașină de spălat, sistem de încălzire electric, ba chiar și frigider. Aici ne aflăm în bucătărie. În zona asta e clar că gătesc. Aici am toate careturile pentru ciorbe, pentru mâncăruri sănătoase. Cu mixerul ăsta fac shake-urile dimineața. E mare bucătăria. Da, e mai mare decât într-un apartament normal. Deci are 2,20 m. Mi se pare chiar prea mare pentru căsuța asta. Eu am 6 linguri, 6 furculițe, 6 cuțite, câteva oale. Deci Câte oale? Cred că am 5. 6 oale și o tigaie. Și încă sunt multe. Așa? 6 pahare de vin, pahare de ceai, căni, dar strict un necesar. Deci totul minimal. Totul minimal. Am stat și m-am gândit cam câți musafiri o să am eu simultan în casă. Mai mult de 5-6 persoane aici nu intră să se simtă confortabil. Și atunci, bazându-mă pe asta, am luat decizia de achiziție, așa. În spate avem baia, cred că este una dintre cele mai mici băi concepute vreodată. Are 1 metru lățime și 2,3. Putem să intrăm? 2,3 metri, da. Pot să intru. Poți să intri. Nu cabe mai mult de o persoană aici. O să încerc să vă descriu spațiul. Așa. Aici se află toaleta compost, toaleta organică care nu folosește apă. Și este o baie utilată cu tot ce ai nevoie pentru o baie normală. Are duș, o mică chiuvetă, vedeți, totul e miniatural. Asta e o chiuvetă de la o grădiniță de copii, iarăi. Și cum te descurci dimineața? E foarte ok, adică nu simt că mi-ar fi trebuit mai mult spațiu și am insistat foarte mult să se facă baia atât de mică. Inginerul cu care lucram pe proiect spunea: Gabi, fă, te rog, măcar cu 20 de centimetri mai mare. Și îi ziceam: crede-mă că dacă aș putea, aș pune cada pe tavan, adică să nu pierd spațiu. Dar mă descurc foarte bine cu spațiul ăsta. Nu cap 2 persoane în baie, ăsta e singurul dezavantaj, dar nu cred că e atât de mare. Ce faci acum, Gabriela? Acum o să urc imediat în dormitor. Deci, practic, sus avem dormitorul. Da. Aici asigur scara. Pentru mine nu, dar când am copii care urcă, scara are niște lanțuri. Se poate asigura foarte ușor ca să nu cadă. Și atunci, așa se urcă în dormitor. Așa, și am ajuns. Cum e acolo în dormitor? Vă văd foarte bine, e foarte frumos, e foarte luminos. Aici Veluxul ăsta dă foarte multă lumină și de multe ori stau și citesc aici. Și aici e și spațiul meu de yoga, pe lângă dormit. Cum a fost prima noapte? Acolo sus. A fost ca somnul ăla la grădiniță, când te culci cu burtica plină și dormi rupt pe lume. Așa am dormit eu prima noapte. Mutarea Gabrielei în cea mai mică locuință din lume a venit la pachet cu noul ei stil de viață. A renunțat la toate lucrurile inutile, la saci întregi cu haine pe care le-a donat prietenilor. Aici avem ușa la șifonierul meu. E singurul șifonier pe care N-aș fi zis că ai și un dulap aici. Da, ăsta este dulapul. Cam câte haine ai? Puține. Am 4 perechi de pantaloni, vreo 15 tricouri, 2 geci, 2 bucanci. Foarte puține. Pentru mine ar fi suficient. De ce așa? Pentru că nu avem nevoie de mai mult, părerea mea. Și eu am trăit înainte o viață în care aveam pantofi pe toc, cu tocuri pe care nu îi încălțeam niciodată, cizme care îmi plăceau în vitrină, le cumpăram și
nu le foloseam. Până la urmă, asta înseamnă minimalism, să trăiești cu puțin și să consumi cumpătat. Pentru că orice lucru în plus ar însemna haos, Gabriela recunoaște că e nevoită să doneze până și cadourile pe care le primește. Dorința de a avea un loc al meu m-a făcut să mă interesez de fenomenul ăsta al căsuțelor pe rot, să citesc foarte mult, să mă gândesc mult dacă este pentru mine. Și am stat luni de zile și m-am gândit dacă este pentru mine, pentru că este un spațiu mic. Și stăteam și mă gândeam dacă cumva o să mă strângă pereții, dacă o să simt claustrofobie. Eu nu mă simt bine în zone aglomerate. Deci te-ai gândit la lucrurile astea? Da, absolut. Și a fost o teamă a mea. 80% dintre prietenii mei, familia, cunoștințele mi-au zis: e o idee bună. Nu știu ce gândeau ei de fapt. Dar mie în față mi-au zis asta. Dar cu 2 săptămâni înainte să mă apuc de proiect, un prieten foarte bun, pe a cărui susținere contam, mi-a zis: Gabi, mai ai 2 săptămâni, te rog frumos în momentul ăsta să te răzgândești și să-ți bagi banii într-un apartament cu o cameră. Te rog, nu fă prostia. Oamenii se tem de nou, adică se tem cum să stai într-o căsuță pe roți și să n-ai vecinul, să nu-l auzi duminica cum discută cu nevasta, să n-auzi radioul vecinului din dreapta, să nu trăiești în sistemul ăsta clasic în care trăiește toată planeta. Despre asta. Și chiar dacă astăzi se declară fericită, Gabriela ne spune că viața într-o casă mobilă și atât de mică are și dezavantaje. Momentan și-a instalat casa în curtea unor prieteni într-un sat din Sibiu, dar ar putea să se mute oricând. Trebuie tot timpul să te gândești, eu nu am terenul meu, nu am proprietate, trebuie tot timpul să mă gândesc, ok, când nu mai pot să folosesc terenul pe care e casa acum, unde mă duc? Deci tot timpul trebuie să am asta în vedere. Și asta e o grijă. Da, e o grijă. E cumva un dezavantaj? Da, dacă nu ești proprietar, cum e cazul meu, poate să fie un dezavantaj. Dar așa mi-a deschis universul ăsta căile că în momentul în care am lansat un mesaj prietenilor și am zis: unde îmi pun casa? Am primit în 2 zile 3 opțiuni. Investiția se amortizează în vreo 2 ani de chirie? Dacă stăm să calculăm, poate în mai mulți, dar se amortizează și alte lucruri, de fapt. Se amortizează un alt stil de viață, se amortizează timpul în plus pe care eu l-am pentru mine și faptul că pot să fiu aproape de natură. Pentru mine asta a fost tot timpul foarte important. Eu sufăr în bloc, sufăr între 4 pereți. Aici, peste tot, vezi ce se întâmplă în jurul tău, știi ce vreme e afară, nu trebuie să te uiți pe Google, te uiți pe geam. Acum vrea să îi inspire și pe alții ca să aibă curaj să își urmeze visele. Exact așa cum a făcut ea. A dat jobul de director la o multinațională pe cel de instructor de schi, principala ei sursă de venit astăzi. În timpul liber scrie pe blog și le arată curioșilor cum e să trăiești liber. Bună, eu sunt Gabriela și acesta este primul meu videoblog. Vă voi povesti despre ce înseamnă viața într-o căsuță pe roți, despre avantajele și dezavantajele ei și vreau să învățați de la mine dacă traiul într-o astfel de căsuță este sau nu pentru voi. Ca în orice gospodărie însă există și multă muncă în jurul casei. În casa ei apa nu vine de la rețeaua publică și trebuie adusă cu bidonul. Asta însă nu o sperie pe Gabriela, ba dimpotrivă, îi face plăcere. Gabriela, ce faci? Îmi umplu rezervorul cu apă curată. În iarna asta a trebuit să fac manual treaba asta, pentru că în momentul în care am ajuns în grădină era deja înghețat pământul și n-am mai putut să îngrop țevile să nu înghețe. Deci, practic, îți aduci apă? Da, în bidoane. Normal, ar trebui să am o pâlnie, știi? Stilul ăsta de viață te conectează cu natura. În momentul în care eu acum dau drumul la robinet, îmi amintesc cât efort am făcut să pun apa asta. Deci, sunt un consumator responsabil și am devenit așa de când locuiesc în căsuța pe roți. Deci, practic, încerci să consumi cât mai puțin. Exact, pentru că știi că o să care apa. Faptul că merg după apă, faptul că am niște activități pe care în apartament nu le aveam, mă fac să fiu mai conștient de lucrurile simple și frumoase din viață. E foarte simplu să deschizi un robinet să scurgă apă de la rețea. Undeva într-un colț bine ascuns există și o mini-cameră tehnică din care locatara își gestionează curentul, apa și gazul. Toate lucrurile urâte pe care nu vrem să le vedem în casă. Sunt aici. Sunt aici, da. Deci aici ascunzi cât mai multe chestii ca să salvezi frumusețea casei în interior. Și o închidem și arată minunat.
Seara se lasă peste căsuța cu roți și mai trece o zi în care Gabriela a simțit că trăiește cu adevărat. E poate momentul la care a visat toată viața, să pună capul pe pernă și prin fereastra din tavan să vadă stelele. Mâine e o nouă zi într-o nouă viață, fără program, fără stres, fără datorii, fără reguli. Regulile ți le faci tu. Acestea au fost subiectele. Pe ale dumneavoastră le așteptăm pe e-mail sau pe Facebook-ul emisiunii. Dacă doriți să revedeți reportajele ediției, intrați acum pe astairomânia.canalde.ro. Până săptămâna viitoare, toate bune! La revedere!